Bună ziua frumoși mei pești, bine ne revedem, dragii mei, am ajuns în sfârșit și la voi să facem etalarea de iubire pentru luna mai-iunie, aș spune, jumătatea lui mai, jumătatea lui iunie, pentru toate categoriile, da, de persoane, cei care sunteți, nu știu, într-o relație, sunteți căsătoriți sau cei care sunteți divorțați, burlaci, nu știu, da? Aici vorbim despre toată lumea, în descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste două categorii. Nu uitați că în comun vom avea 3 mesaje din acest minunat oracol, așadar rămâneți de moment cu toții aici să vedem care sunt cele mai importante mesaje pe care trebuie să le auziți de la mine, care să aibă relație cu iubirea, da? Pentru luna mai-iunie. Pești. Iubire, mesaje importante pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în zodia peștilor. Începem. Primul mesaj. Decizie. E momentul să decizi sau să faci o alegere. Hai să vedem. Intuiție. Ascultă-ți intuiția. Și empatie. Empatie... Vedem la ce vrea să se refere pentru că e foarte interesant. Aici avem turnul. Pentru unii dintre voi e momentul să faceți curățenie în viața voastră, dragii mei. Nu contează că aveți sau nu o relație, ceva trebuie să se termine. Ceva trebuie să se curețe. Aici turnul vrea să ne spună că e momentul să dați drumul unei situații, unei persoane, unei relații, unui a ceva ce nu vă mai e de folos, pentru că turnul vine să facă curat, da? E ca și cum vine să te trezească ca tu să vezi că e momentul să începi să faci curat, ceva trebuie să dispară din viața ta. Vom vedea cu exactitate la ce vrea să se refere aceste mesaje în legătură cu cărțile tarot, vom vedea care e combinația, da? În principiu aș spune că este o lună în care trebuie inclusiv să îți folosești intuiția, dar și inima, pentru că aici vorbim despre empatie, a empatiza cu celălalt. Da? Deci dacă tu, probabil, unii dintre voi aveți nevoie să luați o decizie ca să rupeți o relație, nu poți să rupi relația așa, pentru că dacă relația e dezastruoasă, tu trebuie să te trezești odată că n-ai ce face. Dar aici e vorba să fii blând, da? Adică să empatizezi cu celălalt, pentru că poate celălalt nu se așteaptă ca tu să iei decizia să rupi relația. Iar dacă ești singur, e posibil să trebuiască să începi să decizi, să renunți la anumite aspecte ale tale, care probabil în loc să fie o calitate, este un defect. Da? Aș putea să spun că empatia este o problemă pentru unii dintre voi, pentru că peștii, în general, nu peștii ca persoane, ci energia de pești este una foarte fuzionabilă cu ceilalți. Îi simte pe ceilalți și vorbim de o empatie extraordinar de mare, o sensibilitate extraordinar de mare față de cei care îi simțim, da? Peștii îi simt pe ceilalți ca fiind persoane care au nevoie de ajutorul lor. Sunt foarte empatici și poate este mai repede un defect decât o calitate pentru tine. Ar trebui să te observi și să vezi dacă este sau nu o calitate. Și aici turnul vine și spune că e momentul să renunți la anumite aspecte ale tale. Hai să vedem, începem cu cei care aveți o relație, să vedem cum se aspectează partea amoroasă, da? În această perioadă pentru voi și cum legăm aceste mesaje de oracol cu cărțile de tarot. Mă iertați, am vorbit mult deja. Puțin apă. 7 de bâte, prima carte. 6 de bâte. Temperanța. În ceea ce privește o relație de 2 aici, pentru că vorbim despre cei care aveți o relație, aici vorbim despre o
Îmi lasă impresia că amândoi, sau cel puțin unul, dacă nu amândoi, unul singur n-a făcut decât să lupte pentru pace și liniște în relația asta. A ținut morțiș, pentru că 7 de bâte este o carte a protejez ce cred că trebuie, protejez acel ceva ce eu cred că trebuie să lupt pentru el, da? Și pentru ce lupt aici? Pentru liniște și pace și echilibru. Și îmi lasă de înțeles că o bună perioadă de timp, unii dintre voi care aveți o relație, mă mănâncă și nasul, ați ținut cu dinții să luptați până când veți putea să ajungeți să echilibrați din nou relația sau să o vindecați sau să o, nu știu, să vă împăcați cu persoana de lângă voi. Există foarte multă strictețe pe această pe acest aspect. 10 de spade, cavaler de spade, 4 de monede aici, foarte... Dar nu știu cine mă pomenește acum, m-a apucat, mă mănâncă nasul, mă mănâncă sughița, adică e interesant aici cu voi, nu știu ce se întâmplă. Cu cât ții mai morțiși, mie vine să spun că aici nu poți să ții cât de mult vrei tu, să lupți cât vrei tu să ajungi la această liniște, pace și înțelegere și armonie, pentru că n-ai nicio șansă, vine să spun aici. Cred că tu ai de-a face cu o persoană foarte înțepată, o persoană care, indiferent ce tu ai face, te-ai da peste cap. Tu poți să te dai peste cap să fii persoana cea mai cu minte din lume și să faci pe plac cât vrei tu. N-ai cu cine, pentru că aici e o persoană care nu că e în contră, ci este în defensivă. Tu ești un, hai să spunem așa, bun samaritean, pentru că aici asta se observă, tu lupți pentru pace și liniște și celălalt e în contra, da? Ca să mă înțelegi. De ce lupți atât de mult și de ce vrei atât de mult liniște și pace? Pentru că te costă foarte mult să renunți la ceea ce ai. Aici este vorba de posesiune, e ca și cum îmi aparține persoana sau mi-aparține familia, e al meu, sunt ai mei, eu trebuie să, nu vreau să renunț la ei, da? Și de-aia aici este, dar ideea este că celălalt se pune cruciș, celălalt te atacă, celălalt se simte ca și cum i-ai distrus viața, adică aici e o chestie foarte, foarte, simt aici foarte multă, e o persoană nu neapărat traumatizată, poate vorbim despre o persoană care ceva s-a întâmplat aici, poate a avut loc o trădare pentru unii dintre voi și persoana asta, când a simțit trădarea, ori ea a trădat, ori tu ai trădat, nu are importanță, aici a avut loc un aspect de genul ăsta, de atunci persoana asta a rămas cu un nu știu dacă neapărat cu un dezechilibru psihologic, ceva s-a întâmplat pentru că e plină de furie și e ca și cum tu mi-ai distrus viața. Mie îmi sună mult în cap fraza asta, nu știu dacă într-adevăr vi se spune sau nu lucrul ăsta. Dar în același timp e ca și cum nici persoana asta nu vrea să renunțe. Deci aici niciunul dintre voi nu vreți să renunțați, doar că tu lupți pentru a recupera liniștea și pacea și cealaltă persoană luptă ca să să rămână pe poziție de victimă și să poate să aibă dreptul să spună ce are chef să spună, ca să te rănească. Aici intențiile celelalte persoane intențiile nu sunt să repare la fel ca tine, ci sunt să îți facă rău, voit. Îmi pare rău, dragii mei, wow! Pași de cupe, regină de bâte,
și As de spade. 2 de spade avem aici la capătul cărților. 2 de spade ne arată că sunteți legat la ochi, ori voi, ori amândoi sunteți legați la ochi, ca și cum nu vreau să văd sau nu vreau să recunosc, niciunul nu vrea să recunoască ceva aici. Poate că ceea ce nu vreți să recunoașteți este că relația asta ar fi trebuit de mult să ajungă la o înțelegere, ar fi trebuit de mult să, nu știu, să ajungă la un pact, după cum am zis. Ar fi trebuit de mult să se spună, să se pună cărțile pe masă, să se spună adevărul, să se comunice într-o manieră sănătoasă pentru a repara. Dar aici, ca și cum îi avem, vezi, spate în spate pe amândoi. Egoismul și vulnerabilitatea celuilalt, pentru că unul se simte mic, tu te simți mare, de exemplu, pentru că aici avem conotația peștilor, este a pajului de cupe, și conotația celuilalt este a mândriei, a egoismului, nu contează ce zodie este. Ca zodie aici avem Săgetător, Berbec, Leu ar putea să fie Balanță, Gemeni sau Vărsător. Ce mi-atrage foarte tare atenția este că conotația peștilor, după cum am spus, este asta în legătură cu a rezolva, în legătură cu a pacta, în legătură cu a ajunge la o înțelegere cu persoana asta, dar n-ai cu cine, pentru că tu e ca și cum ai cuvintele la tine, dar nu ai putere să pui punctul pe ei, pentru că te simți mic. Tu te simți mare și încrezător în puterile tale doar când ești solul păcii, cum se zice, da? Când lupți pentru liniște și pace. Dar când trebuie să lupți cu cărțile pe masă, ca și cum n-ai curaj. Tu te bagi sub masă pentru că n-ai cu cine. Persoana asta dintr-o dată îți taie macaroana, să zicem așa, da? Și aici e ca și cum ea mereu are dreptate. Ea este cu spada în mână. Ea, el, mi-e indiferent, că nu contează că e femeie sau bărbat, ca să mă înțelegeți. Ce pot eu să înțeleg aici în această etalare și combinație cu ce ne spun cărțile de mesaj, da? Mesajele. Aici, dragii mei, turnul este foarte relevant, că e momentul să decideți, da? Ce v-a tot spus intuiția voastră până acum? Ce v-a tot spus intuiția voastră? Să mai stați aici în această situație? Să vedeți că sunteți tocați mărunt în fiecare, poate nu în fiecare zi, dar totuși. Ce-ți spune intuiția ta și tu nu vrei să accepti, nu vrei să... Tot amâni aici, este o amânare continuă, da? De foarte mult timp, probabil. Probabil că cel mai greu este de acceptat că lupt sau eu țin la ceva și celălalt luptă împotriva a ceea ce eu țin. Și este foarte greu de acceptat, adevărat. Dar e vorba de... Dacă aici ni se spune că trebuie să fii empatic cu celălalt, în cazul în care te hotărăști să te desparți de această persoană care tot stă și te toacă, dacă e vorba de a fi empatic, să-i spui într-un fel sau altul, așa, nu știu, cu iubire, că nu se mai poate, că n-ai cum să mai accepti comportamentul, că ai și tu o mândrie, ai și tu un respect față de tine, e vorba și de a fi empatic cu tine. Adică empatic cu tine ce înseamnă? Băi, mă gândesc și la sufletul meu până la urmă, pentru că dacă lupt doar pentru liniște și pace, pentru că nu vreau să renunț la familia pe care o am, că poate aici există și copii, da? Dar observ că n-am cum să scot la capăt, stau așa și îmi pun mâna pe inimă și mă întreb pe mine, oare chiar îmi doresc să trăiesc asta până la finalul vieții mele? Despre asta e vorba, să fii empatic cu tine. Voi știți ce trăiți și cum este circumstanța, povestea pe care eu o văd este asta, da? Nu are cum să fie pentru toată lumea, că bineînțeles nu toți peștii trăiesc aceeași poveste. Dar ceea ce ni s-a revelat astăzi este această povestioară. Așadar, dragii mei, e momentul să decideți să renunțați la... Probabil, dacă nu neapărat să rupeți relația, este momentul să renunțați să mai luptați atât
de înverșunați pentru liniște și pace, când vedeți, da, este cu claritate asul de spade, când vedeți că nu puteți, că nu aveți cu cine. Și atunci, dacă tu schimbi atitudinea, vezi unde te duce sau unde duce, care va fi următoarea etapă. Da, hai să vedem. Pentru cei singuri, ce se întâmplă în luna mai-iunie pe parte sentimentală pentru cei singuri, burlaci sau separația. Uite aici agitație la voi. Să vedem ce se întâmplă. Care este atmosfera în iubire pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia peștilor. Așa cum am spus la început, am explicat de fapt în introducere aceste minunate mesaje. Dacă n-ați văzut, mergeți, vedeți introducerea și vă întoarceți apoi aici. 5 de spade, prima carte. 7 de bâte, și voi în luptă. Și voi sunteți la fel ca ceilalți. 2 de cupe. La voi e și mai și. Da. Unii dintre voi poate sunteți în competiție, dragii mei, cu cineva pentru cineva. Adică v-ați îndrăgostit de cineva, dar mai este altcineva îndrăgostit de altcineva, de acel cineva. Și aici ca și cum intru în luptă, în competiție, sau renunț, pentru că 5 de spade, 7 de bâte, da? Ești așa un fel de... Pentru că și voi trebuie să decideți, dragii mei, ce să faceți. Dacă nu e vorba despre o competiție, este vorba despre o răfuială, tu cu tine, da? Ești în, nu contradicție, ci ești într-o luptă interioară în care nu știi ce să faci, să te deschizi din punct de vedere amoros, pentru că aici avem un 2 de cupe. Unii dintre voi a apărut cineva în viața voastră, dar nu sunteți siguri că este persoana adecvată pentru voi. Hai să vedem mai departe. Pași de spade. Regina de monede și luna. Cred că la voi e mai mult despre frică. Nu cred că este... Pentru cei care aveți chef să fiți competitivi, da? Să intrați aici în competiție cu altcineva pentru cineva. În același timp vă văd și foarte temeroși. Temeroși, nu știu dacă e corect în românește. Mă rog, da, fricoși în fine. Aveți dubii, e ca și cum eu nu sunt sigur că persoana asta o să mă aleagă pe mine, o să le aleagă pe celălalt, îi place de mine, îi place de ălălalt, nu știu, aici e o chestie de Doamne ferește ce fac, nu știu, aici se spune pune una și nu mai căuta explicații aici cu pașul de spade, pune una și fi pur și simplu realist, privește-ți fricile și acceptă-le. Normal, când îți place cineva, e normal să-ți fie și frică, mai ales dacă există competiție, da? Dar tu intră în competiție, indiferent că te refuză sau nu are importanță, important e tu să faci pasul, da? În cazul vostru, mie vine să spun că vi se spune să vă dezlipiți odată, da? Să renunțați aici cu turnul, primul ăsta mesaj pe care l-am văzut, renunțați odată la fricile voastre. Sau renunțați la frica de a intra într-o relație, că pentru unii dintre voi este reticența aia, lupta interioară, care las că știu eu ce am pățit în alte relații și acum m-am fript, da, și nu mai îmi trebuie, că mi-e frică să mai intru în relații, da. Depinde, pentru fiecare dintre voi e diferit, dar ideea cam asta e. Rege de monede. Wow! Turnul bezi, 3 de cupe. 5 de bâte. Uite că a intrat în joc și 5-ul de cupe pe lângă 5-ul de spade. Luptele interioare sunt în același timp te dezechilibrează pe dinăuntru. E ca și cum îți dă foarte multă incertitudine, îți provoacă incertitudine în loc să te clarifice,
În loc să te facă să vezi cu ochii realității, care-i treaba, care-i realitatea, te bagă în conflict mai rău, da? Ce e foarte, foarte, foarte interesant aici este că pe una dintre diagonale s-a format această combinație. Regină de monede, rege de monede, 2 de cupe. Poate vorbim despre o zodie de pământ sau o persoană care are foarte mult pământ pe harta natală. Vorbim despre un taur, fecioară sau capricorn. Dacă nu vorbim de o zodie de pământ, vorbim despre o persoană foarte serioasă, o persoană independentă din punct de vedere financiar, poate că are o afacere proprie. Putem să vorbim despre o persoană pe care te poți baza, o persoană realistă, o persoană care, sinceră, care ce zice aia face, nu se abate de la drum. Ideea care este aici? Această persoană pare că vrea ceva foarte serios. Probabil că a atins un nivel de conștiință destul de mare, pentru că aici este față în față cu turnul. E ca și cum a avut o grămadă de experiențe. Nu știu dacă a avut neapărat același tip de experiențe ca și tine, ar putea să fie, pentru că aici vă leagă ceva. Sau este o persoană cu care tu ai avut o relație în trecut, de mult. A fost o perioadă în care ați fost doar prieteni sau ați fost prieteni, ați avut o relație, ați rupt relația și acum din nou nu e că se întoarce neapărat, dar încep să primești mesaje. Încep să primești mesaje la persoana asta și ar putea să fie, da? Deci poveștile sunt un pic amestecate aici pentru unii dintre voi. Este vorba despre o persoană care ori a trăit aceeași poveste ca tine, are experiență de pierderi, de relații dezastruoase și așa mai departe și acum a ajuns la maturitate, la fel ca și tine. Aici avem doi iluminați, dacă vreți, care ați înțeles foarte multe lucruri pe parcursul timpului. Ori ați avut o relație pe care ați rupt-o cândva și acum începeți să vă dați voie, da? Să vă dați voie măcar să, hai să spunem așa, sau poate ar trebui să vă dați voie măcar să începeți din nou relația ca fiind prieteni, ca să vedeți unde poate duce. Pentru că aici există frică sau, hai să spunem așa, neîncredere, da? Sunt multe temeri, ca și cum mai pot să cred eu în persoana asta dacă vorbim despre acel caz în care spuneam că ați avut o relație și ați rupt-o. Mie îmi vine să spun că singurul lucru cel mai important care ne-l transmite acest mesaj al turnului aici este să renunțați la fricile voastre și să priviți doar realitatea, începând din momentul zero, acum, în prezent, ce decizie putem să luăm pentru a fi împreună, pentru că aici avem conotații de suflete pereche, dragii mei, da? Nu încerca să te chinui, îmi vine să zic aici, atenție, nu te chinui să cauți nod în papură, nu te chinui să renunță la luptă, nu te chinui să cauți informații, ca tu să-i demonstrezi celuilalt că vezi, Doamne, uite ce am găsit despre tine, de ce m-ai părăsit dacă ați fost împreună, da? E ca și cum renunță odată la a mai căuta nod în papură, persoanei astea. Nu văd aici să fi avut loc lucruri urâte între voi în trecut. Nu văd asta. Poate a fost pur și simplu, nu știu, o relație trecătoare. Poate a avut legătură cu jobul, poate ați fost colegi de muncă, ceva, sau poate a fost șeful tău, de ce nu? Adică aici putem să vorbim despre orice. Nu este o etalare personală, așa că nu pot să intru mai mult în amănunte. Dar vorbim despre... Dacă vorbim, de exemplu, despre cei care există o competiție aici, foarte interesant ce mi se transmite, pentru că și la voi
E ca și cum trebuie să fiți cu 5 minute mai inteligenți ca celălalt, să vă depășiți fricile alea despre care vorbeam și să vă ascultați intuiția și aici e ca și cum te vei ilumina dintr-o dată și vei ști ce trebuie să faci. Și aici e ca și cum tu, să zicem, decizia, da, într-un mod intuitiv tu vei ști ce trebuie să faci și cumva e acea apropiere către celălalt din punct de vedere al empatiei. Da? Dacă ai de a face cu un competitor de genul macho alfa, care el e cel mai tare din parcare, tu nu fii pe același nivel de competiție să fii la fel de cel mai tare din parcare. Tu fii cel cu sufletul mare, tu fii cel care se apropie prietenește, cel care e blând, cel care îl înțelege și îl ascultă pe celălalt. Aici este câștigul, da? De-aia spun că are legătură, dacă are legătură cu competiția, cam asta este. Iluminarea o vei avea, celălalt va vedea în tine, poate va vedea în tine un prieten la început, dar cu timpul e posibil să se schimbe atmosfera. Foarte interesant. Nu mai am altceva, dragii mei. Am terminat etalurile. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare.